Salutare tuturor și bine v-am regăsit în cadrul unei noi ediții, Negustorul de Cuvinte, o ediție specială pentru că nu am mai făcut de mult o astfel de emisiune, iar de această dată l-am invitat pe profesor universitar dr. Mihai Dimian, noul rector al Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Pentru început, domnule rector, vă spun bine ați venit, vă mulțumesc foarte mult că mi-ați acceptat invitația. Ce mai faceți? Mulțumesc pentru invitație, salut pe telespectatorii noștri și momentan sigur că e o perioadă foarte aglomerată, adăugând la activitățile curente cele legate de noile atribuții de rector și de transferul, într-un fel, al foarte multor atribuții și activități prin ocuparea acestei poziții. O să ajungem și la această poziție, să ne povestiți mai multe despre această tranziție și cum ați ajuns în scaunul și biroul de rector, dar până atunci vreau să începem puțin exact de la începuturile dumneavoastră, din copilărie. Pentru că vreau să facem o scurtă incursiune, atât prin perioada de școală generală, liceu, după care vom merge și către facultăți, pentru că am văzut că aveți mai multe și aș începe prin a vă întreba cum era copilul Mihai Dimian. Cred că eram foarte activ, poate hiperactiv uneori, lucru care genera probabil și anumite neplăceri profesorilor, dar în același timp și anumite plăceri, pentru că studiam foarte mult și bine, îmi plăcea, indiferent de materia care era predată, încercam să fiu printre cei mai buni și am creat relații apropiate cu profesorii din școala generală, sigur, doamna învățătoare și ulterior profesorii pe care i-am avut. Deci, din acest punct de vedere, erau și plusuri, faptul că se bazau pe mine în diverse activități și la olimpiade, erau și minusuri, că nu eram neapărat un elev foarte ascultător, îmi plăcea să fac și diverse glume, observații, acțiuni împreună cu colegii și atunci, poate nu erau întotdeauna încântați profesorii de ele, dar eu eram încântat și în felul ăsta făceam și viața mai plăcută la școală. Chiar vreau să ajung aici, la partea aceasta, despre obrăznicie. Erați un copil obraznic, cel puțin acasă, cu părinții, în vacanțe. Aveți vreo întâmplare? Și să știți că dacă privim cu ochii de astăzi, da, chiar nu eram obraznic. Cu ochii de atunci, sigur că rigurozitatea, severitatea era mult mai mare. Dau un exemplu, chiar mai târziu, în timpul facultății, dacă puneam o întrebare la curs, se spunea că întrerup cursul, adică am întrerupt cursul, dai seama ce am făcut dacă am pus o întrebare. 2 ani mai târziu, când eram în Statele Unite, se rugau profesorii să pună întrebări. Între timp și în România, da, constați că profesorii încurajează și la cursuri întrebări din partea elevilor și chiar le-ar plăcea să vadă mai mult interes în acest sens, să existe un dialog mai activ cu studenți. De aceea, iată, sunt lucruri care, la momentul respectiv, puteau părea oarecum obrăznicii, pentru că mi spunea, dom'le, stai, gândește bine, te mai duci acasă, după aia vii tu la consultații să-mi pui vreo întrebare dacă ai, nu așa, în timpul cursului mă întrerup de la curs și pui astfel de întrebări. Da? Revenind, sigur, la perioada școlii generale, repet, cred că profesorii se amuzau la un moment dat în cancelarie, dincolo de observațiile pe care mi le făceau, eu ajungând într-un fel și în trupa de umor a orașului, cum era atunci, și participam la Cântarea României și cu trupa de teatru, dar făcusem și un grup de umor, Mini-Vox se numea, care am câștigat de asemenea premii la etapele naționale respective. Și cumva, poate și din această zonă, văzând că merg și pe această latură, unele erau interpretate în acest sens, ca glume și nu neapărat ca o observație critică, ci ca o modalitate de a destinde atmosfera și așa mai departe.
Cum aș avea o întrebare în legătură cu profesorii din școala generală. Bănuiesc, așa văzând ce ați studiat pe parcursul vieții dumneavoastră, că ar fi matematica. Dar a fost vreun profesor sau vreo altă materie care v-a trezit interes, v-a plăcut mai mult și poate că v-ați fi gândit să studiați mai mult în direcția respectivă la acea vreme? La acea vreme studiam, repet, în toate disciplinele. Nu era o școală foarte bună. Noi atunci mergeam la școlile din cartierul în care locuiam. Probabil cu anumite intervenții te mutai la o altă școală, dar nu era cazul, nu proveneam dintr-o familie influentă. Drept urmare, unde am fost alocat, acolo m-am dus. Și din acest punct de vedere, sigur că profesorii au mulțumiți că învățam și eram foarte bun. Și eu, la rândul meu, probabil văzând că am succes în mai multe discipline, învățam în toate disciplinele posibile și relația foarte bună a fost cu majoritatea. Poate limbile străine erau un punct mai slab. Muzica, spre exemplu, latina la un moment dat, adică apropo dar la restul materiilor învățam foarte bine. Și o relație apropiată am dezvoltat-o cu profesorul de istorie. De exemplu, chiar la un moment dat eram locțiitor al comandantului de unitate și normal din clasa a 7-a sau chiar a 8-a puteai să fii comandant de unitate, în sensul că era un comandant de unitate dintre a 7-a, 8-a, era un locțiitor din 5-6 sau așa și încă unul din 7-8, parcă așa mi-aduc aminte. Ei, dar dintre a 6-a, profesorul m-a propus să fiu comandant de unitate al școlii respective și era un profesor de istorie cu care am avut o relație foarte bună. Era, într-adevăr, și un domn mai tânăr, cu un entuziasm, nu avea legătură cu latura pionierească respectivă, ci era foarte, chiar cred că după aia s-a dus la Muzeul Brukenthal din Sibiu. Nu m-am mai întâlnit cu dumnealui ulterior, dar am avut o relație foarte apropiată, deși nu era, să zic, neapărat disciplina amintită din domeniul științelor exacte. Altfel, matematica, fizica, mergeam și la Olimpiadă de limba română și luam rezultate foarte bune, cel puțin pentru școala respectivă nu aveam. Sigur că la nivelul orașului erau și alții care intram în competiție și atunci nu mai reprezenta neapărat rezultatul cel mai bun din oraș, dar din școală, da. Spuneți-mi o amintire care v-a marcat din copilărie, ceva care, nu știu, poate părea ieșit din comun sau care v-a influențat în vreun fel, în vreo alegere sau în viața de zi cu zi. Mi-a zis una, sigur că sunt multe, dar cea care aș considera că a avut influența cea mai mare a fost în clasa a 5-a, mi s-a spus că dacă rezolvăm un set de probleme până săptămâna viitoare, putem deveni profesori de matematică. Și am stat toată noaptea și le-am rezolvat și m-am dus a doua zi dimineața, nu să aștept eu până săptămâna viitoare, să le corecteze doamna profesor și să-mi spună dacă pot să fiu profesor de matematică. Și dacă până atunci, chiar în clasele 1-4, n-a zice că eram cel mai bun la matematică, erau lucruri care țineau de memorie, spre exemplu, și nu aveam cea mai bună memorie atunci. Trebuia să mai stau un pic când mă gândesc la tabla înmulțirii, când am un răspuns, poate nu reacționam la fel de repede ca asta. Sigur că după aia, la clasa a 4-a, a 5-a, tipul de matematică s-a schimbat, nu se baza atât de mult pe memorie, da? Atunci și capacitatea mea de a rezolva probleme s-a schimbat. Și atunci a fost o confirmare pentru mine. Bineînțeles, era un joc din punct de vedere al doamnei profesor, nu știu cât, dar pentru mine a rămas așa o confirmare că, ok, deci din punctul ăsta de vedere, am o cale asigurată, mai vedem alte oportunități. Și a fost o experiență care m-a marcat și care și ulterior, probabil și doamna profesor, văzând că, uite, am rezolvat problemele și am stat toată noaptea să le rezolv, mi-a acordat mai multă atenție și chiar în clasele a 7-a, 8-a îmi dădea să corectez lucrările colegilor, deci m-a implicat și ei mai mult. N-aș spune că acea experiență e cea care mi-a determinat mie traiectoria parțială, că observăm astăzi că sunt în cu totul alt domeniu, dar la început, sigur, a fost această dorință și după aia am avut, de asemenea, doamnă profesor de fizică, doar un an de zile,
dar în anul acela mi-a schimbat într-un fel modul de a vedea lucrurile, s-a și ocupat de mine, nu făceam pregătiri, dar tot pentru Olimpiadă, cumva având și rezultatul cel mai bun de acolo, s-a ocupat într-un mod special și atunci acea experiență din clasa 8-a, spre exemplu, de asemenea mi-a lăsat impresia că pot face și acel lucru la un nivel foarte înalt, deși ulterior nu urmărisem o astfel de cale. Dar iată că un an de experiență, aș putea spune câteva săptămâni până la urmă, da? Și lăsându-mi așa impresia, văzând că rezolvăm împreună și problemele de clasa 9, de-a 10, trecusem la 11, bă, ok, singur n-aș fi avut încrederea necesară să le abordez, să le gândesc, dar împreună cu dumneaei, oferindu-mi această perspectivă că, uite, deja făceam probleme de la 9 la 12-a, în modul în care, sigur, înțelegeam eu atunci lucrurile, mi-a oferit o încredere că e un domeniu în care, da, aș putea profesa la un moment dat sau în care, pentru care am cu abilități, competențe și cunoștințe. Iată că putem trage și o concluzie, faptul că omul sfințește locul. Au fost foarte importanți profesorii pe care i-ați avut în direcția pe care ați urmat. Da, tot timpul am spus lucrul ăsta și oriunde am fost, repet, noi sigur putem și avem multe lucruri de criticat în legătură cu sistemul românesc de învățământ, dar întotdeauna persoanele care au depus efort, elevii care au depus efort, au primit și din partea profesorilor o susținere, lucru care nu se întâmplă neapărat în străinătate. Da? Adică tu poți depui efort, dar profesorul zice, dacă mă plătesc suplimentar, fac și eu suplimentar, dar dacă nu, de ce să fac lucrurile astea? Da? Pe de o parte, deci iată că am avut această susținere, repet, fără să plătesc vreo meditație cuiva, ci pur și simplu au dorit să lucreze mai mult cu mine sau cu grupul în care eram, participând în diverse competiții. Doi, am constatat că pregătirea pe care am primit-o aici a fost competitivă la nivel internațional. Deci eu nu am pretenția că eu sunt cel care eram foarte inteligent și am ajuns să fiu în competiție și să câștig poate competiții cu cei din străinătate, ulterior sau chiar un poate. Am însă încrederea că eu împreună cu profesorii pe care i-am avut, da, am reușit să mă formez, da, într-un mod competitiv la nivel internațional și cred că trebuie să nu pierdem acest lucru. Adică atât de mult criticăm uneori sistemul de învățământ, încât s-ar putea să pierde și această componentă pe care nu o apreciem îndeajuns de mult. Și eu cu atât m-am dus în străinătate, adică cel mult am avut datorii la plecare, că trebuie să-mi plătesc biletul de avion, nu știu ce, prima lună acolo trebuie să împrumut bani, n-aveam bani, da? Dar m-am dus cu ceea ce m-a pregătit sistemul educațional românesc și nu am avut dificultăți în a face față competiției. Cel mai important bagaj pe care l-ați luat cu dumneavoastră au fost cunoștințele dobândite din școala românească. Și că veni vorba de profesori, ați știut de mic că vreți să fiți profesor sau cercetător sau asta a venit pe parcurs? Cercetător n-am știut, profesor, cum spuneam, deja dintre a 5-a nu mi-a mai scos nimeni din cap că vreau să fiu profesor, cu probabil excepția clasei a 11-a, 12-a, când adolescenții au această tendință de răzvrătire, inclusiv împotriva propriei persoane sau propriului mod în care vezi viitorul, da? Și atunci fusesem atras de psihologie și am pregătit în acest sens și în ideea de a urma o carieră în psihologie. N-a fost rău pentru că în meseria de profesor, da, aceste aspecte sunt de asemenea importante. Deci chiar dacă nu am urmat o carieră în psihologie, efortul depus atunci și faptul că îmi vedeam o carieră în psihologie, aici mă motiva să citesc mai mult, să mă pregătesc în acest sens, m-a ajutat. Și chiar și în funcțiile de conducere administrative e foarte important să privești aspectele și din acest punct de vedere, să înțelegi oamenii. Da? Degeaba ești inteligent pe latura, să zicem, reală, științifică, dar dacă nu ai o anumită înțelegere a oamenilor, a nevoilor, la ce vor să comunice, să exprime undeori non-verbal, da? Cred că ai foarte mult de pierdut.
Știu că la noi se vorbește foarte mult de cât de buni psihopedagogi ar trebui să fie profesorii. Și mă gândeam acum la sistemul universitar și nu numai din Canada, unde acolo nu se pune atât de mult accent pe psihopedagogie, ci pe performanța profesorului din punct de vedere al cercetării, a ceea ce poate aduce ca plus de valoare universității în care respectivul lucrează. Ei, pe când la noi am observat că, deși se spune că mulți profesori nu sunt buni psihopedagogi și așa mai departe, deși eu sunt și de altă părere, că avem mulți profesori care sunt buni psihopedagogi, la noi se pune accent pe acest lucru într-un mod sau altul, pe când în străinătate nici nu este băgat în seamă, adică nu este neapărat atât de pus în valoare pe cât îl discutăm noi aici în România. Poate e o imagine parțială a ceea ce vezi în străinătate. Și noi de multe ori când vorbim despre America, vorbim despre maxim 100 de universități. Dar în America sunt 3000 de instituții de învățământ superior. Da? În America sunt sute de universități prestigioase care sunt doar la nivel de licență. Noi nu ajungem neapărat în acele universități. Noi ajungem în universități performante din punct de vedere al cercetării. Și atunci intrăm în contact cu acei profesori. Da? Și în acele universități, într-adevăr, partea didactică e mai puțin importantă, pentru că ceea ce trebuie să facă ele este cercetare și educație și de multe ori educația o faci prin cercetare. De aceea, spunem faptul că am avut la Universitatea Maryland College Park un laureat Fields, echivalentul Premiului Nobel de Medicină, sau un premiu Nobel pe fizică, cu care am interacționat, cu care am participat la cursuri, da? Da, eu pot să-l critic din punct de vedere pedagogic, da? Dar acele experiențe au fost extraordinare pentru mine. Da? Și atunci, cărui tip de studenți se adresează acel cadru didactic? Unui tip de student care este poate foarte bine pregătit dinainte, știe ce dorește, știe să absoarbă informații, nu trebuie să stea profesorul să îi le dea într-un fel în care el să le înțeleagă mai bine, să gândească cum le înțelege mai bine. Și de aceea cred că și exemplul pe care l-am dat prin Canada se referă la aceste universități, dar care reprezintă o minoritate în sistemul universitar american sau canadian. Noi în România nu avem acest sistem. Uite, toate universitățile, cel puțin cele de stat, au licență, au masterat și chiar și doctorat. Cred că o singură excepție, au și programe de doctorat. Deci nu avem o, să zicem, clasificare într-un fel sau diverse categorii de universități și să interacționăm doar cu cele de cercetare, cum facem în străinătate și inclusiv absolvenții de liceu care pleacă de la nivel de licență în străinătate, auzim, se duc la universități de top, nu se duc la cea de pe locul 1000 în Statele Unite. Și atunci dacă s-ar duce la cea de pe locul 1000, o să vadă că nu contează deloc cercetarea. Acolo sunt angajați oamenii în funcție de capacitatea de a lua un tânăr care poate nici nu e interesat și a-l face interesat de domeniul respectiv, de a îi prezenta lucrurile parcurs astfel încât să înțeleagă și la final să-și dezvolte competențe de trecute pe diplom. Atunci nu contează ce cercetarea. Da? De multe ori nici doctoratele nu le au. Da? De asemenea, chiar și la universitățile puternice, citeam, cred că în Inovatorii, e o carte tradusă la noi recent, și spunea acolo, întrebau pe unii din Silicon Valley, care a fost profesorul de la Universitatea Stanford, care e o universitate de elită acolo, cel mai important pentru ei. Și dat exemplu de un nume, nu toți, dar majoritatea, au dat exemplu de un nume care de fapt nici nu e titular la Stanford, n-are doctorat, dar i-a pregătit pe bază de proiect și în zona asta antreprenorială și în zona o altă perspectivă asupra ceea ce urmau să facă și așa și-au ajuns ei să-și dezvolte firmele lor, să aibă succes în firmele respective. Deci, iată că până și acolo, da, observăm că, da, nu e o psihopedagogie standard, dar era un om care fie născut, fie dezvoltat, da? A avut această capacitate de a-i forma antreprenorial, da? De a-i forma și științific, și ingineresc, dar și antreprenorial și asta a contat foarte mult pentru ei.
În România există și o condiție, da? Trebuie să ai un program psihopedagogic parcurs. Mi-e teamă că în ultimii ani, încercând să dezvolte acest program psihopedagogic, de fapt a făcut a dezvoltat mai puțin competența studentului. Adică ai crescut numărul de ore, dar nu știu dacă au crescut și cunoștințele, nivelul de cunoștințe și nivelul de competență al studenților în domeniu. Mă gândeam că eu am parcurs un curs de psihologie și, sigur, aplicațiile aferente, unul de pedagogie, unul de metodică și practică. Deci erau 4 discipline, da? 2 ore pe săptămână, nu mai știu dacă un an întreg sau un semestru, dar în fine, cam acestea au fost. Acum sunt mai multe discipline și, repet, s-ar putea ca studentul, adăugând acest program, unui program și așa încărcat de 26-28 de ore pe săptămână, să nu mai fie capabil să-l facă la nivelul la care l-am făcut eu cu un număr mai mic de ore. Da? Deci crescând numărul de ore, în contextul în care ești deja ocupat, s-ar putea ca tu să nu mai faci față la acel program și, în final, rezultatele să fie mai slabe decât dacă ai făcut mai puține ore, dar ai putut să le faci în deplinătatea forțelor, da, tale fizice și psihice, nu obosit. Am făcut o scurtă paranteză, vorbind și despre acest subiect al profesorilor, dar ne întoarcem puțin tot la persoana dumneavoastră și tot, nu neapărat legat de perioada copilăriei, dar locul în care v-ați născut. La Onești am găsit că a fost locul unde ați studiat, unde ați crescut, dar ce m-ar interesa pe mine este dacă în momentul de față sau în ultima perioadă ați mai fost în vacanțe acolo sau mai vizitați locurile respective. O perioadă fratele meu locuia încă în Onești și îl vizitam. Și, sigur, vizitam și locurile respective, de la Borzești, că acolo am făcut creșa, nu? Era prima... Părinții mei lucrau în combinatul petrochimic Borzești și atunci pe mine mă duceau la creșă lângă locul lor de muncă. Și, sigur, continuând cu școala generală în celălalt capăt al orașului și după aceea liceu undeva în mijlocul, să zicem, acestei zone. Da, după liceu am plecat din localitate și mă întorceam în vacanțe, ba chiar și atunci destul de rar, că aveam alte activități și nu petreceam neapărat o perioadă foarte lungă în localitate. Iar de atunci, din când în când merg. Acum, în ultimii ani, după pandemie, fratele meu locuiește cu mine și n-am mai fost în Onești. Dar înainte mergeam, sunt și mormintele părinților mei și atunci mergeam să vizitez. Și sigur, mă mai întâlneam cu colegi care au rămas în oraș sau au revenit în oraș, dar, să spunem, prietenii mei cei mai mulți sunt plecați din localitate. Plecați în străinătate sau prin țară? Nu, în țară. Câțiva sunt în străinătate, majoritatea sunt în țară, dar București, Cluj, Iași, da. Au ales orașele cele mai mari și unde se pot dezvolta mai bine. Da, nu mai știu dacă o colegă este în mediul universitar, restul lucrează la companii și atunci, și în administrație, dar mai sunt în mediul preuniversitar, profesori și ei sigur că sunt distribuiți în diverse localități. Dar cei care au lucrat pentru companii, cel puțin în perioada respectivă, anii 90, începutul anilor 2000, nu aveai alte locuri de muncă decât în orașele mari. Mergem acum, pentru că am și vorbit puțin de perioada facultății. Conform CV-ului dumneavoastră, foarte bogat, între anii 1993-1997 ați studiat matematică la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. După care fizică, primul an de studiu la București, înapoi la Iași, după care ați plecat în Franța. Puteți să ne povestiți așa puțin cum a fost acest schimb de experiențe din Iași la București, în Franța? Cred că v-a dezvoltat foarte mult faptul că ați interacționat cu diferiți oameni din diferite medii.
mai ales în acea perioadă când, după cum știm, lucrurile nu erau atât de dezvoltate ca și în ziua de azi. Da, bun, mai întâi trebuie spus că în perioada studiilor de matematică mergeam informal la alte facultăți, adică nu eram înscris, dar pasiunea pentru psihologie, spre exemplu, am continuat-o și am mai participat la discipline acolo. Lângă amfiteatrul de la matematică era cel de la drept, mai intram la cursurile de la drept, cred că atunci era tânăr domnul Tudorel Toader și am participat la câteva cursuri de-al dumnealui. La filozofie mergeam, spre exemplu, istoria filozofiei, deși acolo necesita un efort mult mai mare, adică dacă aș fi mers formal, probabil că aș fi învățat cu totul altfel lucrurile. Ei, în cursul respectiv, mai ofereau citate în greaca veche, în alt curs învățau greaca veche, deci erau și părți pe care le pierdeam, cursurile de logică acolo, istoria culturii și civilizației britanice, spre exemplu, am mai fost la facultatea de litere. Deci încercam să văd și să cunosc oameni, pentru că dacă mergeai la cursuri, după 3-4 cursuri te mai împrieteneai și cu cei de acolo, chiar dacă nu erai de la programul respectiv. Și în ultimul an, spre exemplu, chiar mergeam des la fizică. Știam deja că voi merge și pe acea direcție și atunci am încercat să recuperez într-un fel și să ajung la un anumit nivel. Da, este o experiență foarte interesantă și te formează și ca om. Nu doar că treci dintr-un loc în altul. De obicei, noi ne dezvoltăm într-un anumit grup și poate în grupul respectiv ești lider. Constați că te duci în alt grup și este un alt lider, da? Dar ce faci? Încerci tu să devii lider? Sunt niște lucruri care se dezvoltă în timp, da? Și care te învață cumva să te comporți și într-o situație și în alta. Într-o grupă poate ești cel mai bun, te duci în altă parte, nu mai ești cel mai bun. Închipuieți că în momentul în care am schimbat un domeniu, m-am trezit la matematică, unde eram considerat foarte bun și mai departe, la fizică, unde eram chiar sub medie inițial. Da? Ceilalți veneau pregătiți, reiani, da? Și atunci și mai tineri și mai bine pregătiți, asta era pasiunea lor inițială, și atunci a trebuit vreo 2 ani de zile să recuperez acest decalaj, să fiu foarte bun și în acel domeniu. Această perioadă este una care te marchează în principiu ca om, vezi? Dar te și formează. Și atunci a fost mai ușor și ulterior pentru mine să trec către alte domenii și să știu că știu cum e acum, la început, dar dacă depun efortul necesar, am capacitatea de a înțelege lucrurile și în acel domeniu. La început am făcut-o într-un cadru formal, iată, în cadrul unui program de studii. Ulterior, am putut să fac aceste tranziții și autodidact, fără să fie nevoie neapărat de a intra într-un cadru formal. Și, indiferent de situația în care ne aflăm, că e vorba de, iată, cum a fost vorba de medicină, biologie, anumite aspecte, trebuie să le învăț și eu pentru a colabora cu cei de acolo, dar am făcut-o poate cu o altă perspectivă, având în vedere experiența mea de tranziție de la un domeniu la altul și respectul pe care îl dezvolți. Uneori, dacă ești cel mai bun într-un grup sau într-o zonă, ai impresia, se schimbă cumva și impresia ta despre tine și poate și atitudinea ta. Spunem, nu că și acum e o funcție. Funcțiile de obicei schimbă oameni. Da? La fel și acolo, faptul că te afli într-un anumit context te schimbă ca om. Când treci dintr-un loc în altul, începi să revii cu picioarele de pământ și o iei de la capăt și de multe ori această experiență ajută. Și formal m-am studiat și informatica. Când am plecat din țară am întrerupt cumva și apoi am renunțat, dar parcursesem și o parte din programul de informatică, făcusem și masteratul de sisteme dinamice, eram la masterat la fizică, spre exemplu, eram la doctorat la
matematică în primul an. Deci când am plecat, efectiv, eram, cred că la doctorat la matematică, la master și licența, cumva făcusem 2 ani într-unul la licență la fizică și pentru că anul 3 se termina după anul 4, n-am putut să dau licența atunci. Și ați prins și o perioadă în care s-au schimbat și legile, dacă nu mă înșel, și nu mai era posibil să faci mai multe facultăți fără taxă. Da, acum apare la fel natural, dar atunci s-a făcut trecerea. Da? Deci atunci puteai să studiezi mai multe programe de studii fără taxă, nu primeai bursă. Da, și era atât de nouă prevederea că nici cei din facultate nu știau. Adică ei știau despre mine că sunt la 2 facultăți, eu doar m-am dus să le spun că iau bursă din partea alaltă și că nu să mă scoată de pe lista de bursă de aici, că nu pot să iau din 2 locuri. Asta știam. Ei, între timp, nu mai știu, septembrie, octombrie, atunci, septembrie, cred că în ultimele zile se schimbase și legislația și atunci nu puteai să studiezi fără plată la a doua facultate. Dacă erai deja înscris, nu era o problemă. Dar pentru masterat, spre exemplu, m-am trezit în săptămâna nouă și au dat și ei seama că stai puțin, aoleu, tu intri prevederile noii legi, ar trebui să plătești. Da, ok, nu mi-am propus să plătesc, da, n-aveam atunci, nu mi-am propus să câștig lucruri financiare. Aveam oferte din străinătate care mă plăteau și acum să plătesc. Atunci am zis, ok, nu e o diferență prea mare, îmi place să studiez în continuare și am plecat în Franța, inițial pe zona aceasta de nanoștiințe și am continuat acolo, dar a trebuit să întrerup informatica, a trebuit să aleg unul dintre domenii și am întrerupt informatica, am întrerupt doctoratul la matematică și am continuat pe acel program de nanoștiințe, care ulterior, după plecarea în Statele Unite, am condus către zona de inginerie, adică era nanotehnologie alături de nanoștiințe și atunci am analizat nanotehnologiile de înregistrare a datelor, după aia comunicații de date și am rămas în zona ingineriei. Și cum v-ați acomodat dintr-un mediu în altul? Prima oară în Franța, apoi în Statele Unite ale Americii, după care la un moment dat ați ajuns și în Germania. Deci ați trecut prin diferite culturi, prin diferite medii, unde oamenii bănuiesc că sunt totuși diferiți raportat la mediul lor de proveniență. Da, spuneai și întrebarea anterioară era legată de trecerea și fizică de la Iași la București, în Franța. Eu vorbesc un limbaj al științei și acest limbaj al științei este comun, este universal. E o diferență, iată, între țări, în ceea ce privește cultură, mentalitate și interese. Avem și războaie, dar în lumea științifică noi colaborăm cu oameni din toată lumea și nu ținem cont de aceste aspecte politice, religioase și mai departe. Aceasta ajută foarte mult, pentru că oriunde te duci, tu discuți știință, nu contează de unde vii, tu ești tratat în funcție de ce idei spui, de ce știi să faci și de asemenea te bucuri de ideile celorlalți, indiferent de, repet, orientarea lui într-un mod sau în altul. Sigur că în momentul când ești din acest mediu, eu mă simțeam foarte bine în acest mediu. Adică dacă eu când am văzut în Franța că mă plătesc să stau toată ziua să studiez, stăteam până noaptea la 12 acolo în laborator, încă cei la care locuiam erau îngrijorați. Ei credeau că eu mă duc prin nu știu unde, prin baruri până la ora aia și mi-au spus, știți, noi avem copii mici de crescut, noi să veniți noaptea la 12 acasă, nu cred că e un exemplu bun pentru copiii noștri. Și când le-am explicat asta, că eu vin de la laborator, nu se poate, pe laborator se termin la 4, zic, nu, și în fine, în primele seri, spre exemplu, se pornea alarma la laborator, adică ei nu erau obișnuiți că stă cineva până la ora respectivă, cel care pleca ultimul punea alarma acolo și m-am trezit cu poliția, domnule, ce s-a întâmplat, a trebuit să dea profesorul explicații pe acolo ce căutam eu la ora respectivă. Deci, repet, din punct
punctul meu de vedere, eu mă simțeam foarte bine în laborator, aveam un loc unde să dorm și atât. Dar, odată ce ieșeai în comunitate și încercai să interacționezi, pe de altă parte te bucurai de cultura. S-a întâmplat, să stau în Paris, foarte frumos, cel puțin în vremea respectivă, în Versailles, am locuit de asemenea un oraș extraordinar. Și atunci n-aș zice că mi-am făcut o imagine asupra Franței în general și am interacționat cu Franța în general, ci am interacționat cu o zonă care oricum era cosmopolită, în care erau și foarte mulți români, în care, repet, lumea era deschisă către persoane în exterior. A fost un aspect interesant că de unde societatea franceză se plângea că vin românii și nu mai pleacă, eu doream să plec și nu mai reușeam să plec din țara aia pentru că mi-au dat o viză doar la dus cumva, știți? Era o viză de tranzit doar către dus și când mă întorceam, în mod normal trebuia să-mi plătească ei avionul de întors. Eu, luând decizia să nu mai continui în Franța, să merg în Statele Unite, nu mai aveau justificarea să-mi plătească ei avionul, că urmea să mă întorc la ei la doctorat acolo și atunci a trebuit să mă întorc tot cu un autocar, nu-mi permiteam atunci să plătesc un bilet de avion, dar la autocar îți trebuia o viză de tranzit și nici ei nu mai știau de unde s-o dea. Adică dacă ți-o deau de la plecare, îți dădea ambasada din România, de la București. Acolo m-am mutat, de la prefectură, la ambasada Germaniei. Nici unii, nici ceilalți ziceau că nu mai cu noile prevederi, nu mai au aceste facilități. Și ca să plec, a trebuit cumva să prezint toate documentele de la doctoratul din Franța, la care eu, de fapt, nu aveam de gând să mă mai duc, ca să-mi dea un fel de carte de sejur, adică carte de ședere pe următorii 3 ani de zile în Franța, ca să pot să plec din Franța. Deci a fost după câteva zile în care m-au mutat din loc în altul și își puneau și ei întrebarea ce facem cu voi, sigur că era și varianta aceea, ia-ți bilet de avion, scăpăm de tine, îți plătim noi biletul, nu mai trece pe aici, da? Dar până la urmă au fost experiențe interesante, oameni care am interacționat. Oarecum francezii, deși ne respectau, totuși ne priveau ca să zicem, o populație de periferie, adică a Europei. Nu neapărat străini, că și nemții erau străini, nu, dar nu erau tratați la fel. Da, știi, chiar și faptul că, să zicem, lucram mai mult în laborator, pentru ei era cumva normal că asta au venit din România, e normal să lucreze mai mult, dar nu să lucreze cât lucrăm noi francezi și așa mai departe. Pe mine nu mă deranja că îmi plăcea, repet, nu avusesem în România facilitățile de acolo și când am dat peste ele, eu în România făceam cercetare ca hobby, adică aveam alte activități pe parcursul zilei și stăteam seara până la 12, faptul că acolo și ziua și seara făceam, era un lucru natural, făceam mai mult din ce îmi plăcea, doar că nu predam atunci, doar cercetam. Dar atitudinea lor, într-adevăr, era cumva să așteptau ca noi să muncim mai mult, să stăm așa și să obținem rezultatele respective. Poate știu, la bancă, la fel, erai tratat într-un anumit mod, dar altfel, repet, având în vedere și pregătirea pe care o aveai, nu am avut dificultăți de integrare nici acolo și ulterior în Washington chiar a fost mai bine, adică americanii sunt mult mai deschiși din punctul acesta de vedere. Ei chiar nu fac diferență între români, francezi, germani, pentru ei, din Europa, bun, ok, europeni, da, și din start, din contră, spuneam că eram favorizat, pentru că europenii poate erau favorizați în raport cu America Latină sau cu zona, Mexicului, să zicem, vecinii, care erau destul de mulți în America, nu mai spun Africa sau chiar Asia, deci eram mai apropiat. Deci, iată, în America chiar m-am simțit privilegiat în comparație cu alți studenți străini care studiau acolo. Ați spus că cercetarea pe care o făceați în România era ca un hobby până la ora 12 și asta era și întrebarea următoare. Noaptea, da. Noaptea. Și asta era și întrebarea următoare, căci eram și sunt, de fapt, curios
ce făcea tânărul Mihai Dimian dincolo de perioada în care studia. Că se vede că cea mai mare parte din timp era alocat studiului. Care erau alte activități, dacă mai aveați timp de alte activități, în timpul liber? Îmi plăcea foarte mult să merg la munte, să joc fotbal, să petrec timpul cu prietenii și, sigur, partea sentimentală, de asemenea, era una foarte importantă. Pot să dau exemplu, în perioada primului program de studiu la matematică, în anul 2 am făcut noi o firmă de turism. Mai eram 5 persoane, 4, 2 de la matematică, cred că 2 de la inginerie și încă am fost angajat pe la Oficiul Județean de Turism înainte, dar relativ tânăr, dar un pic mai în vârstă decât noi. Ei, și de primul Crăciun și Revelion am avut în jur de 300 de turiști. În anul al doilea de Crăciun și Revelion am avut 3000. Deci a fost o activitate foarte intensă. Făceam în fiecare weekend sau la 2 weekenduri excursii cu studenții, organizam excursii cu studenții, iar, repet, vara mergeam în diverse tabere pe care le organizam sau la aceste evenimente. Aveam borse cu aproape în integralitate, Tușnad, Vatra Dornei. Aici mergeam foarte mult la Pasul Tihuța din Iași, făceam excursiile acolo, la vremea respectivă era destul de atractivă locația și hotelul arăta într-un mod în care poate astăzi nu-ți dai seama, dar atunci chiar era spectaculos pentru cineva care participa. Și aproape un an jumate, chiar aproape de 2 ani, spre exemplu, am desfășurat astfel de activitate care era una intensă, nu mai trebuia promovată excursia respectivă, asigura toate condițiile, tu făceai tot, adică inclusiv, să zicem, petrecerea, discoteca respectivă, tot. Eu eram și DJ și dimineața mergeam ca ghid turistic, noaptea făceam acolo și inclusiv problemele administrative care țineau de, diverse țeava spartă, nu știu unde, totul trebuia să duci să o rezolvi, da? Nu exista altceva. Aprindeam lumina în stațiune, în borse, că eu știam de unde se aprinde lumina, nu era lumină pe străzi până nu veneam noi, în zona de stațiuni, nu încă. Ei, și, da, acesta mi-a ocupat destul de mult timp, să zicem, timpul meu liber, iar atunci când am constatat că nu mai fac față la nivelul pe care îl consideram necesar la facultate, am renunțat, deși câștigurile erau foarte mari. Apropo de acest aspect, într-adevăr, numai dintr-un Crăciun și Revelion câștigam cât părinții mei împreună întregal. Ei nu câștigau foarte mult, da? Dar ca idee sumele erau foarte mari. De altfel, 2 colegi de la Politehnică, ei au continuat această carieră. Deci și câțiva ani de zile financiarul duceau foarte bine. Își cumpăraseră singuri apartament, mașini și așa mai departe. Deci lucrurile au mers foarte bine în continuare în această zonă, dar pentru mine era un hobby și acesta. Adică nu era nu e o carieră. Nu vedeam ca o carieră, ci având în vedere că îmi plăcea muntele, fusesem la un club de speologie, adică eram atras de aceste lucruri, m-am văzut, îmi plăcea să organizez petreceri. Băi, uite, toate astea pot să le fac și în cadrul unei activități care mai e și plătită. Eu oricum le-aș fi făcut, dar uite, mai e și plătită. Sigur că ajungând, repet, la o dimensiune mult mai mare decât mi-am imaginat eu, a trebuit să fac o alegere. N-a fost ușor, în sensul că ulterior, apropo și de situația creată de statul român cu plata celor adică, de exemplu, dintr-o dată mă trezisem și fără o situație materială bună,
nici nu mai, adică ajunsesem să și plătesc, da, anumite lucruri și în timp ce, pe calea turismului, atunci câștigam foarte, foarte bine, da, și renunțasem la ea. A existat un soi de urmă de regret, poate v-ați gândit încă o dată, vai, de ce am făcut, de ce am lăsat acel lucru care mi-aducea și atât mai de mulți degrabă bani? în relația cu ceilalți. Adică, într-adevăr, la un moment dat, când îți pui problema unei familii sau când, știu eu, părinții, zic, băi, nu te mai pot ajuta, da? Am făcut meditații în compensație ca să nu apelez neapărat la ajutorul părinților, dar nici nu-i puteam ajuta. Adică dacă am avut, spre exemplu, era perioada în care se trecea pe centrale termice, centrale de apartament. Da. Ei, era un cost asociat. Dacă aș fi avut banii necesari, adică aș fi făcut lucrul ăsta pentru ai mei, părinți, da? Dar n-am putut să o fac și ei stăteau mai mult în frig, adică cred că deconectaseră 2 calorifere de la asta, stau într-o cameră, adică nu era o situație tocmai plăcută și mă durea faptul că nu pot să o fac, deși cu un an în urmă, spre exemplu, aș fi putut să o fac, da? Din ceea ce realizam atunci. Ulterior, nu am de ce să regret, pentru că este ceea ce mi-am dorit să fac, repet, nu ca meserie, aceea nu o vedeam ca o meserie pentru mine. Eu apreciez foarte mult turismul, da? Dar nu era capacitatea mea maximă utilizată și din acest punct de vedere mi-am dorit o carieră de profesor. Cercetarea, sigur, a venit pe parcurs. Abia spre finalul studiilor de licență am realizat că, stai, uite, este și asta o variantă și trebuie să și fii bun, adică nu-i de ajuns să vrei, dar trebuie să și poți. Am constatat că și pot să fac cercetare și atunci, combinând predarea cu cercetarea, a fost ceea ce mi-am dorit ca și cale în viață. Și ulterior a venit și partea financiară, să spun, dar au fost momente dificile până am ajuns acolo. Rămânem de fapt tot în Statele Unite ale Americii, dar de această dată depășim momentul studenției, momentul când erați în perioada de învățare și mergem la momentul în care deja ați devenit profesor asociat la Universitatea Howard, dacă nu mă înșel, din capitala Statelor Unite ale Americii. Cum a fost acolo în capitală, ca stil de viață, ca mediu, ca diferențe între ceea ce ați trăit în Europa și ceea ce ați ajuns să experimentați în capitala Statelor Unite ale Americii până la urmă? Da, sunt multe lucruri de comparat, ca stil de viață, ca meserie pe care o practici, ca mediu în care te afli, așteptările din partea studenților, a colegilor. Am avut oarecum avantajul că doctoratul l-am făcut la Universitatea Maryland College Park, care e în zona metropolitană a Washingtonului, ține de statul Maryland, este cea mai importantă universitate din statul respectiv și chiar din zona Washingtonului, dar nu e în capitală propriu-zis, e în zona metropolitană, adică zona în care ajungi cu metro. Ulterior, postul a fost obținut în centrul orașului. Universitatea Howard e la 2 km de Casa Albă, 1 km de Congresul American, 1,5 km. Deci, iată un prim răspuns legat de mediul în care te aflai. Da? Aveai ocazia inclusiv la festivitatea de absolvire, vine președintele Obama, întâlnești cu el, vin laureați Nobel, iei masa cu ei, adică e un mediu în care... cu domnul președinte? Și vorbiți toată, vorbesc așa, că ne-am salutat într-un fel, fiind profesor acolo și trecând, sigur, obținând discursul de absolvire studenților, dar nu am stat la masă cu dumnealui. În schimb, cu laureați Nobel am stat la masă ca profesor la Howard. Însă, da, este spre un consiliu de administrație al universității, era Colin Powell, dacă știi, generalul american, era secretar de stat. Deci ai ocazia să întâlnești personalități, să discuți diverse aspecte și totodată șansa de a avea laboratoare bine dezvoltate.
încercăm și în România, dar efortul este foarte mare. Adică acolo ai banii, te întreabă cum să-i cheltui eficient. În România trebuie să obții banii, pentru ce îi obții, aia încerci să faci. Adică asta este unde găsești o oportunitate, dezvolți. Acolo mai mult, uite, am o strategie, banii sunt, dar îi convingi cumva să meargă pe direcția pe care o propui tu sau dacă nu propui o altă direcție care să fie atractivă pentru instituția respectivă. Din punct de vedere al studenților, ei plătind foarte mult pentru studii, chiar dacă o parte dintre ei sunt susținuți prin diverse burse, atunci și interesul și așteptările lor sunt mult mai mari decât aici. Vezi, aici plătește statul pentru tine, să zic 70% dintre studenții noștri studiază în regim bugetat. Da? Deci nu simți că dai tu un ban, deși până la urmă tot tu, părinții tăi, dau prin taxele pe care le plătesc statului român, care se întorc într-un fel... E o plată indirectă. E o plată indirectă. Ei, dar dacă nu o dai tu, se simte altfel. Simte altfel și interesul tău crește, pe de o parte, de a învăța acolo, pe de altă parte, pretențiile de la profesor cresc pentru că am plătit pentru asta. Trebuie să primesc serviciul pe care eu l-am plătit. Atunci, din acest punct de vedere, trebuia mult mai multă atenție și la abordarea aceasta individuală. Noi vorbim că e un învățământ centrat pe student. Ei, acolo studentul plătește. Normal că îl centrezi, pentru că el a plătit suma respectivă foarte mare. În Statele Unite, creditul pentru studii este mai mare acum decât creditul imobiliar. Da? Deci oamenii plătesc să studieze, plata aia fiind de 20, 30, 40 de mii dolari pe an. Da. Deci ajungi la cât o casă aici în România să dai pentru studii. Clar că banii ăia mulți nu iau și atunci împrumută. Dar de ce împrumută și fac aceasta? Pentru că ei o văd ca o investiție. Investiția în educație conduce la un salariu mai mare ulterior în medie. Nu înseamnă că cineva fără facultate n-a devenit miliardar. Dar în medie este o creștere de salariu de la $40.000 pe an la $60.000 pe an. Și atunci tu zici, ok, $20.000 pe an creștere salariu, da? În câți ani? 10 ani fac $200.000. Ok, înseamnă că în 10 ani sau în 6 ani mi-am recuperat investiția pe care am făcut-o în educație și restul vieții câștig suplimentar în acest sens. Deci e până la urmă tot un calcul financiar în spatele acestei abordări universitare din Statele Unite. Dar, repet, plătind aceste sume, bineînțeles că studentul are pretenția să-i acorzi toată atenția cuvenită. Nu s-a întâmplat prea des, n-am orele de consultații pline, adică extindeam orele, pe când aici în România vin destul de puțin la orele de consultații, mai mult un orar, pe ușă stau în... Contactați profesorii să-i anunți că vrei să vii la nu, deci acolo era clar și, repet, de obicei stăteai după ora de consultație, că nu reușeai să faci față tuturor celor care veneau cu întrebări și solicitau astfel de ajutor. Și, da, sunt diferențe. Repet, pe de altă parte, impactul pe care eu îl văd aici, în privința propriei persoane, cum spuneam și de-a lungul timpului, am făcut mai multe alegeri, n-a fost aceasta singura alegere să renunț la o poziție de titular în Statele Unite, în Washington, vin în Suceava și financiar, când am semnat primul contract cu Suceava, era 10% din cât câștigam în Statele Unite, da? Dar, repet, mai făcusem astfel de alegeri. Important însă este cum te simți tu, care este rolul tău, ce te motivează să mergi mai departe. Eu am considerat că impactul pe care l-am asupra acestei zone, acestei universități, a studenților de aici, că este mult mai multă nevoie de mine aici decât era acolo. A fost important pentru mine acea experiență și ca o confirmare că ceea ce fac sau ceea ce cred este posibil, da? Și că există o confirmare a valorii tale, da? Că pot să acumulez un anumit nivel material care să-mi permită un nivel minim după aia ulterior de viață oriunde aș merge,
Da? Dar după care m-am uitat foarte mult la impactul pe care l-am asupra unei comunități mai mici sau mai mari, asta depinde de comunitate. Totuși, după Statele Unite, ați venit înapoi în Europa, mai exact în Germania, la Institutul Max Planck, dacă nu mă înșel. Nu, a fost o întrerupere. A fost o întrerupere. Da, după doctorat am obținut poziția din Statele Unite, dar am negociat într-un fel cu ei să încep un an mai târziu, pentru că atunci soția mea avea o bursă în Germania și atunci am zis, ok, încerc să vin și eu acolo dacă mi se permite de către universitate. Și atunci am aplicat la Institutul Max Planck și ei mi-au oferit un contract de 5 ani, dar eu am fost numai un an acolo, având ulterior, m-am gândit ce să fac, să continui în Germania, da. Acolo era un contract de 5 ani, însă nu știam ce se va întâmpla peste 5 ani. Da. În Statele Unite era contractul de 6 ani, dar știam că după 6 ani continui, promovezi, adică este titularizarea, promovezi, deci e calea clară, pe când aici nu era calea clară neapărat în Germania. Pe de altă parte, eu nu cunosc limba germană, vorbeam în engleză la institut, înțelegeam anumite lucruri, deci integrarea mea în societate era alta în Statele Unite decât în Germania și era mult mai spuneam dificil. și de foarte mulți prieteni pe care îi făcusem în cei 4-5 ani, în Germania, să zic, mai puțin. Dar a fost această experiență foarte utilă să înțeleg și să colaborez și cu cercetătorii din Institutul Max Planck, care e în principiu institut de excelență într-o anumită zonă, nu în cercetarea aplicată, dar în cercetarea fundamentală, de excelență, dispersat prin Germania, adică diverse localități, e dezvoltat un anumit profil al institutului și da, a fost foarte utilă și această experiență. Dar adică n-am fost un an, m-am întors în Statele Unite după și care ulterior am început colaborarea cu Suceava și după un timp, da, m-am gândit la o alegere și am făcut-o în acest moment. Cum ați ajuns la Suceava? Cine v-a contactat cineva sau v-ați gândit dumneavoastră să veniți spre acest oraș? Da, nu fusesem în Suceava în universitate înainte, da? Soția mea avea atunci o colaborare cu Universitatea din Suceava, m-am întâlnit cu profesori de aici și întâlnindu-o, spre exemplu, pe domnul profesor Grau, rectorul universității, atunci am început o colaborare, adică am început să ne consultăm, sigur, mai mult dumnealui în ceea ce privește dezvoltarea universității, eu în ceea ce privește așa, perspectivele viitoare în România și am început să predau la unul dintre programe, în regim de plată cu ora, un curs. Am cunoscut în acest mod și alți colegi din cadrul universității și, repet, în momentul în care m-am gândit, ok, am un impact, pot avea un impact asupra comunității. Noi intrasem atunci în Uniunea Europeană în 2007-2008, apăruseră și fondurile europene, poate lumea nu știe exact cum să le atragă. Am scris un proiect direct de la Bruxelles și am avut un proiect de 4 ani care mi-au asigurat, în afară de ce mi oferea universitatea, oportunități suplimentare de a participa la conferințe, de a susține și, să zicem, achiziția anumitor echipamente, materiale. Și atunci, văzând de asemenea alte proiecte din fonduri europene, dezvoltare de laboratoare, am constatat, ok, uite, se pot face foarte multe lucruri, dar nu pot să le fac doar din Statele Unite stând acolo. Într-o perioadă am scris proiect, dar după aia trebuia să le și implementez. Atunci, da, într-un final am luat decizia de a reveni aici, dar n-a fost ușor, a fost vreo 4-5 ani care am făcut naveta. Un an mi-am luat în Statele Unite, la 6 ani de zile poți să-ți iei așa numitul sabatic. Universitatea te plătește și tu experimentezi ceva în altă parte. Te plătești un singur semestru salariu întreg sau pe întreg anul jumătate din salariu. Și poți să te duci în orice alte institute, poți să te duci în companii. Avem foarte mult de discutat dacă este util sau nu o astfel de abordare. Din punctul meu e foarte util.
te redefinește într-un fel ca profesor anul respectiv. Da? Îți refaci cursurile sau ai o anumită experiență în industrie în care te face să vezi lucrurile altfel. Un an suplimentar de a învăța. Exact. La urmă Acum, știți cum e, mă departe. întreb în România ceva, că probabil că mi-aș construi casa dacă îmi dă un an liber și mă plătește, sau mi-aș face, adică nu în modul ăsta este văzut anul sabatic în Statele Unite, ci tot ca o redescoperire și cumva de multe ori intră într-o anumită rutină care face poate și din cursul tău să fii mai puțin interesat, poate n-ai timp să actualizezi cursurile, să ți le. Pe de altă parte, zona de cercetare, în momentul în care să te concentrezi pe unui subiect, obții rezultate, după aia ai alți 6 ani de zile în care aplici mai departe și obții rezultate, dar ai nevoie de anul ăla în care să găsești ideile, să zicem, unice pe care să le dezvolți în anii următori. Deci foarte util din punctul meu de vedere. Pentru mine acel an a fost însă și posibilitatea de a petrece un an întreg aici și de a lua la final o decizie într-un sens sau în altul. Vă mărturisesc că ajungem acum aici la Suceava, ajungând de fapt aici la Suceava, vorbind cu cineva, dar nu vă spun cine, la întrebarea de ce aici la Suceava avem o infrastructură atât de modernă, de ce la noi se înnoiește câte ceva și în alte locuri nu, am primit următorul răspuns. Acele locuri nu au un Mihai Dimian. Și că de multe ori v-ați dedicat atât de mult încât erau nopți care vă prindeau adormind la birou. De unde această putere și dedicare pe care o aveți? De unde această voință de a persevera și de a face ca aici, într-un oraș, care nu este un oraș atât de important pentru România, de multe ori cei care mă aud că spun că sunt din Suceava spun acolo unde se agață harta în cui. De unde a venit tot? În primul rând, am vorbit despre experiența mea de a trece dintr-un domeniu în altul. Este o vorbă în Statele Unite despre New York. If you can make it here, you can make it anywhere. Da? E o provocare într-un sens. Da? Dom'le, am constatat că m-am dus în diverse locuri și am reușit să fac. M-am dus în diverse domenii și am reușit, dar atenție, nu mă duc oriunde. Da? Ci mi-analizez oportunitățile, potențialul acestui loc sau acelui loc. De asemenea, mi-analizez potențialul meu. Da? Știu că nu mă pricep la muzică, nu m-am apucat să fac muzică pentru că oricât aș munci, n-am urechea muzicală, n-am rezultate respective. Da? Ei, și în cazul de față, eu am încredere că această zonă are un potențial deosebit încă poate neexploatat. Am încredere că putem reuși lucruri extraordinare, dar este nevoie poate să privim un pic lucrurile altfel. Este nevoie ca cineva să facă pasul înainte, să facă primul pas și ulterior, poate văzând rezultatele, se alătură și ceilalți. Deci, așa cum am spus, ceea ce mă motivează pe mine, da, n-a fost faptul că aveam o recunoaștere internațională, a fost nevoie să simt această recunoaștere internațională, dar nu este ceea ce mă motiva pe mine. Nu fac lucrul acesta să primesc aprecierea celorlalți, da? Ci îmi evaluez singur rezultatele muncii și spun, ok, uite, pentru mine asta este important și sunt mulțumit că am realizat aceste lucruri. Că le apreciază sau nu ceilalți, e important, dar e un loc secundar. Și atunci, indiferent ce am făcut, da? Dacă am simțit această pasiune, m-am dedicat. De aceea spuneam că dacă atunci când am primit șansa cercetării, am lucrat de zi până seara, nu am simțit că, uite, pierd ceva. Și dacă am fost în Paris și nu simțeam, uite ce oportunități am acolo și pierd, și doar pentru că stau într-o cameră aici și studiez sau într-un laborator studiez. În momentul de față am avut această motivație, da, de a demonstra că, în primul rând mie, da, și celor care s-au oferit celor de aici posibilitatea sau condițiile pe care eu le-am experimentat în Occident, da, și să arătăm că este posibil să facem aici acest lucru.
au venit și alți oameni alături de mine și deși uneori poate lumea m-a văzut pe mine în față, da? În spatele meu, poate erau oameni care au depus un efort fantastic și au obținut rezultate fantastice și o întreagă echipă. Dar, apropo de psihologie, vezi, de multe ori rolul meu a fost să pun în valoare acei oameni, da? Chiar dacă poate n-au fost în prim plan. Foarte interesant cum uneori am crezut că anumite aspecte îi motivează și am constatat că nu, alteori am constatat că alte aspecte i-au motivat extraordinar în a scoate acest potențial la suprafață. Și odată ce ai un om de valoare lângă tine, într-un moment sau în altul, acest potențial extraordinar se va manifesta. Și în continuare, indiferent, spre a fost pandemia, a fost un grup de oameni, a fost criza refugiaților, a fost alt grup de oameni în care am lucrat, dar am avut oameni extraordinari acolo și am văzut manifestându-se acest potențial extraordinar, am încercat să-l sprijin și la rândul meu să contribui cât pot de mult. Iar uitându-mă în urmă, spre exemplu, da? Ce e important pentru mine? Da, dacă am putut și am reușit să fac lucrurile respective de care poate comunitatea a avut nevoie, oamenii au avut nevoie la un moment sau altul, asta este ceea ce m-a motivat și am mers mai departe. Înainte vorbeai de laboratoare, da, am vrut să creăm aici laboratoare de cercetare care să fie la nivel internațional. Acest laborator necesită finanțare. Am scris proiect de finanțare pentru a realiza acest lucru. Dacă a venit criza refugiaților, am scris proiecte pentru a susține refugiații, nu neapărat proiecte pentru stat, am scris proiecte pentru organizații internaționale neguvernamentale care au venit să sprijine și eu sunt uimit de modul în care au reacționat unii sau ceilalți. Am ajuns să negociem cu Ministerul Sănătății din Marea Britanie, transportul echipamentelor medicale în Ucraina, paturi de spital și așa mai departe, rețea de magazine din Marea Britanie să pună anunțuri pentru noi și această zonă. Când am avut, spre exemplu, magazinul, a fost susținut și în acest mod. Magazin impropriu spus, da. Repet, oameni de afaceri din Suceava care au pus la dispoziție motelul pe care noi l-am transformat într-un centru de refugiați sau hala pentru depozite și toate echipamentele necesare utilizării eficiente a acestui depozit și mai departe. Studenții, sutele de studenți care au contribuit voluntar la diverse acțiuni, de la traduceri, la aceasta este ceea ce rămâne în urmă și pentru mine contează foarte mult această experiență. Bineînțeles că pentru a face lucrul ăsta a fost pentru mine foarte greu. Adică nu aveam nici sâmbătă, nici duminică, noaptea, nu mă gândeam la ce probleme mai apar. Fiecare trimitea mesaje când putea, nu aveam o poziție de conducere, să spun, nu puteam să oblig oamenii să facă, dar a fost o experiență foarte frumoasă și da, acasă mă duceam, aveam de asemenea refugiați în casă, eu dormeam pe undeva pe acolo, prin casă, așa, dar trecând linie, da, sunt lucrurile care îmi produc o mulțumire, în timp dorm liniștit și mă uit în spate cu mulțumire. M-ați emoționat, să știți, cât ați povestit acum și vă spun și eu că am constatat de-a lungul perioadei, când am mai prezentat evenimente, perioada licenței, cea pe care am finalizat-o și am avut ocazia să fac parte din anumite activități ce v-au implicat în mod direct. Și ceea ce am observat eu este că erați foarte apropiat de studenți. Și acum nu neapărat ca pe un reproș pentru ceilalți, dar v-am văzut mult mai apropiat de tineri decât poate alții. Pe mine chestia asta m-a impresionat pentru că la momentul respectiv, în funcția de prorector, de multe ori noi aici în România, când vedem pe cineva într-o funcție, nu ne așteptăm ca acel cineva să se implice în acel mod, dincolo de capabilitățile pe care le are, dincolo de ceea ce trebuie să facă în funcția respectivă.
și mi s-a părut impresionant că în momentul în care, să spunem noi, Radio Universități, am avut nevoie de un anumit echipament sau am avut nevoie de ceva ca să putem desfășura activitățile din ce în ce mai bine, ați fost prima persoană care a venit și a sărit în ajutorul nostru. Cum ați gestionat atât de multe activități care poate treceau dincolo de fișa postului? Pentru că marea majoritate, când ne uităm că avem ceva de făcut, noi punem accent pe fișa postului, doar pe atribuțiile pe care le avem, nu ne extindem dincolo de ele. Asta cred că probabil vine și datorită perioadei pe care ați petrecut-o în Statele Unite, în alte țări, unde lucrurile poate nu sunt atât de încorsetate, dacă aș putea spune astfel. Sunt, așa cum spuneam, aspecte care țin de educația, de formarea mea, în mai multe țări, în mai multe zone, dar v-am spus, eu nu, adică funcția de prorector pe care am avut-o era o modalitate de a pune în aplicare această strategie de dezvoltare a cercetării din universitate. Și atunci, dar dacă nu aveam acea funcție, tot asta aș fi făcut. Adică eu doream să fac, dar sigur cu acea funcție puteam mai ușor să fac lucrurile astea, dar în mandatul domnului Graur nu am avut nicio funcție, dar nu m-am fost mai puțin implicat, inclusiv în această zonă a cercetării. Pe de altă parte, da, mi-am asumat această parte de cercetare pentru că era nevoie de o transformare în universitate, iar noi veneam după două experiențe mai puțin fericite în zona cercetării și am considerat că pot ajuta în această zonă, dar altfel nu mi-am propus să fiu un administrator a cercetării în România, în universitate, să fiu un profesor, să contribui la transformarea acestei universități în toate aspectele. Iar dacă am considerat că viața studenților este una deficitară în universitate, atunci am contribuit la această dezvoltare a vieții studenței și vreau în continuare să dezvoltăm în condițiile pe care le avem aici. Da, nu voi muta în Toldu, în Suceava, dar vom crea și am creat și de-a lungul timpului oportunități pentru studenți pentru a se pune în valoare, sigur, pe partea creativă, că e vorba de, repet, artă sau sport, da? Sau că este vorba de destinderi, divertisment. Vom încerca în continuare să fie un mediu foarte plăcut și mă gândesc cum să fac lucrul ăsta. Este ceea ce, repet, mă motivează pe mine să reușim aici, cu puținul pe care îl avem, da? Să oferim cât mai mult, să folosim cât mai eficient acest puțin în favoarea celor pentru care lucrăm, care sunt studenții noștri. Dar, repet, pentru mine eu nu am un serviciu, adică și această funcție de rector este tot în acest sens de a pune, de a încerca să-mi îndeplinesc acest vis al cum arată o universitate. Și când am scris planul managerial, m-am spus, dacă copilul meu ar studia aici, cum mi-aș dori să fie așa? O să depun toate eforturile să fac. Dacă el va ajunge să studieze aici sau nu, nu știu, dar eu fac aceste lucruri gândindu-mă, da, la acest vis și nu la fișa postului sau la salariul pe care îl încasez. De multe ori am realizat lucruri voluntar tocmai ca să scot din mintea oamenilor că aș avea vreun interes material. Și o să poți constata ce am dezvoltat, spre exemplu, la SIRET, Parcul Științific și Tehnologic, da? Unde eu am refuzat orice plată, deși am făcut, am coordonat într-un fel lucrurile acolo și i-am susținut și pe cei din SIRET, după aia și ce am avut noi de făcut în acea zonă. Avem acum chiar... Mâine este o întâlnire a clusterului de bioeconomie. Este un laborator dezvoltat, un proiect, da, care a fost scris în cea mai mare parte de mine, coordonat în cea mai mare parte de mine, dar nu am solicitat nicio plată, deși au fost plătiți oameni și aveam posibilitatea să o fac. Da? Dar atât de mult cred că oamenii
din zonă trebuie să înțeleagă ce înseamnă de fapt inovare, că nu avem în România un sistem de inovare, că oamenii se așteaptă și autoritățile se așteaptă la universități să facă inovare, dar ei de fapt sunt plătiți pentru altceva, se numește cercetare. E o confuzie în România. Și nu pot decât, încercând prin acest voluntariat să arăt cum trebuie făcute lucrurile, să creăm aceste infrastructuri, da? Și la final, poate dacă oamenii vor vedea că da, uite, așa funcționează lucrurile, să fie folosit ca un exemplu în continuare. Dar, repet, atunci când cred atât de mult în acest lucru, mă motivează, nu am nevoie de o retribuție materială, ci din contră folosesc acest lucru pentru a mă ajuta. Și acum, spre exemplu, am depus documentație pentru a crea o fundație universitară. Deci primele 2 salarii ale mele de rector reprezintă fondul de începere a acestei fundații. Se solicită o contribuție minimă. De ce? Pentru că, vedeți, uneori studentul are o anumită nevoie. Noi, într-o instituție de stat, trebuie să creăm un regulament care nu poate lua în calcul cazuri individuale, ci trebuie să imagineze lucrul la modul general. Dacă iei cazuri individuale, creezi nedreptăți după aia. Deci, în schimb, o astfel de fundație, dacă tu, ca om, consideri că acel student trebuie ajutat într-o anumită situație, nu depinzi de aceste încorsătări ale statului român. Sper să vină și alții alături de mine să facă aceste contribuții, poate fi contribuția, nu 3,5% din impozit, adică în loc să dai statului român, dai aceste fundații, noi nu folosim banii respectivi, ci îi folosim pentru studenți. Doar că avem o mai mare libertate de a decide și de a verifica într-un fel lucrurile. În universitate trebuie să respect anumite reguli și îți dau un exemplu. Nu mai știu dacă tu ai participat, era România fără dosar, dar au fost și de la voi, de la Media Digital. Am participat la a 2-a ediție. Așa, și spuneam, prima dată spus, nu putem să dăm fondurile respective pentru participare, așa mai departe. După care, da, putem să oferim transport, dar nu putem să dăm diurnă studenți. Da? Da, bun, n-a fost o problemă să dau eu personal suma respectivă sau să asigur o anumită susținere, da? Dar astfel de cazuri, acum ca rector, e greu să spun, domnule, e anomalie, dar eu nu pot să fac nimic. Da? Și atunci, uite, da, în astfel de situație mă îngrădește legea să ofer diurnă studenților pentru a participa la un astfel de eveniment, dar într-o anumită măsură pot să asigur susținere din cadrul fundației. Sau, da, la un moment dat s-ar putea, știu eu, să existe un caz special care nu poate plăti o taxă de studii, da? Dacă tu analizezi din punct de vedere regulilor, nu ai o justificare. Îmi spunea, uite, tatăl nu vrea să plătească, e separat de mama, nu e oficial, nu mi-apare așa mai... Când analizai cazul respectiv, tu ziceai, păi, e justificat să-l susținem, dar din punct de vedere formal nu are hârtiile necesare. Ok, aș putea să spun, uite, pentru că îl consider justificat, voi cei de la fundație analizați acest caz și vedeți dacă îl puteți susțineți, că voi nu sunteți limitați de constrângerile. Și astfel de vom vedea dacă reușim în această direcție. Eu dar cred că da. E un exemplu, adică, și acum 2 luni am muncit pe gratis ca să fac această fundație. Apropo de experiența americană, nu vreau să spun de fapt cum funcționează lucrurile acolo și ce, adică acolo sunt donații, se construiesc clădiri pe universitare din donațiile celor. Poate ține și de încredere. Da? Și dacă spuneam în zona, iată, acestea inovării, da? Am încercat să obțin încrederea oamenilor mergând voluntar. La refugiați a fost vorba de încredere. Da? La pandemie. Multe lucruri au fost legate de încredere. Da? Deci acest lucru e o monedă foarte importantă, încrederea asta. Și atunci poate că, da, câștig încrederea unor oameni care vor dori, vor înțelege că dacă eu mi-am donat 2 luni salariu pentru această idee, da, poate e o idee care merită susținută, nu pot să mă acuz că am eu vreun interes material, da, ci gândește și doar consideră această idee. Și vedem, da, acum am invitat pentru Marșul Absolvenților cineva de la UiPath. Da, am zis, uite, să dăm ca exemplu.
nu? Unicornul românesc și așa mai departe. I-am scris domnului Daniel Dine, s-a spus că el pe 13 iunie nu poate veni, dar trimite vicepreședintele pentru a preda. Da, și vreau să oferim, poate, iată, această încredere. Uite, aveți încredere în ceea ce facem aici. Știm ce avem de făcut. Și cred că foarte important, și pe asta aș miza, să fie toate aceste lucruri vizibile, să existe pe internet, pe rețele de socializare, în mass media, poate chiar și la nivel național, pentru a conștientiza toate aceste lucruri și am văzut că nu de puține ori, chiar și acum recent ați fost chiar la București, la TVR1, unde ne-ați reprezentat cu cinste și ați povestit despre lucrurile pe care, uitați, în orășelul acesta care este cumva privat, poate, de anumite lucruri, cum ar fi infrastructura, deși și aici vedem că se fac eforturi și cu siguranță pe viitor va fi mai bine, dar asta contează foarte mult, să conștientizăm cât de importante sunt aceste lucruri, tocmai și prin această emisiune pe care o facem, ca lumea să cunoască și să știe lucrurile acestea, dincolo de poate alte știri care nu au un impact pozitiv asupra lor. Ajungem la perioada din ziua de azi și deja ne-ați povestit o parte din primele 2 luni în poziția de rector, dar eu v-aș mai întreba, deși ați punctat parțial deja această întrebare, ce așteptări are omul Mihai Dimian de la poziția de rector? Nu din punct de vedere financiar, în niciun caz nu ne interesează aceste lucruri, ci tocmai din punct de vedere al evoluției. În raport cu dumneavoastră, atât timp cât aveți nevoie și de timp liber, să vă odihniți, un timp dedicat familiei. Da, sigur că mi-am exprimat așteptările într-un plan managerial și chiar dacă, să spunem, timpul poate n-a fost îndeajuns de permisiv, având și multe proiecte în derulare, poate că n-am găsit neapărat toate ideile pe care le-aș fi avut în legătură cu această universitate. Am primit și ajutorul colegilor care mi-au trimis propuneri și studenți, le-am analizat și dacă am considerat că aș putea să le îndeplinesc, le-am trecut în acest plan. Deci așteptările mele sunt, sigur, de a realiza cele 130 de măsuri pe care le-am propus acolo. Unele măsuri sunt întregi, adică în infrastructură, e un întreg campus, nu de realizat. Bineînțeles că nu eu, este o universitate în spate, nu sunt partea administrativă, domnul președinte al Senatului, fostul rector, prorectorii, decani, nu. Dar sigur că eu, până la urmă, trebuie să-mi asum răspunderea și să încercăm să mobilizăm toate resursele necesare pentru a realiza într-un timp record. Finanțarea ne solicită, în primul rând, acest lucru, toate aceste investiții. Sunt schimbări de mentalități pe care încerc să le realizez și așteptările mele ar fi să și reușim. Noi am avut o schimbare majoră de mentalitate. Dacă ne uităm la un astfel de interviu din urmă cu 12 ani, să vedeți ce vorbeam despre cercetare și ce s-a realizat. Da? Adică a fost nevoie și de o schimbare de mentalitate. Nu au fost de ajuns investițiile pe care le-am făcut noi în laboratoare sau proiectele scrise, ci oameni care au venit alături de noi, care au făcut de asemenea sacrificii în a veni aici și a contribui la acest vis. Da, și acum sigur că, știi, mai e o temere și anume zic că ți-ai făcut un plan, da? Zici că e un plan, dar de unde știu eu că planul este potrivit pentru situația în care ne aflăm, în care ne vom afla și că într-adevăr va duce în final la scopul dorit, nu, de a avea o universitate cât mai aproape de cele care am studiat în vest, avea o universitate competitivă pe plan internațional și, sigur, de top pe plan național. În primul rând, o universitate în care studentul simtă că face parte, în care absolventul se întoarcă cu drag, să fie interesat de ceea ce se întâmplă aici, să plece cu mândria și bucuria faptului că a studiat în această universitate.
Aceste lucruri mă motivează uneori mai mult decât investiții. Investițiile sunt doar mijlocul, da? Sau proiectele au fost mijlocul prin care să reușim să contribuim la aceste schimbări. Nu întotdeauna vei avea bani să faci investiții și atunci e foarte important ca oamenii să vadă, să aibă încredere în tine, să contribuie într-un mod sau în altul la această stare de spirit. Da? De aceea vorbeam și în planul managerial că aș vrea să cultiv sentimentul de apartenență la comunitatea USV. Da, nu e un lucru material, dar e un lucru la care țin foarte mult. Nu știu dacă voi reuși, dar cu siguranță încerc să contribui, iar imaginea de care ai amintit, eu de multe ori mă feresc de ideea de imagine, pentru că eu nu vreau să creez o imagine, eu vreau să creez o realitate. Dar e adevărat că în momentul de față imaginea universității în urma realității din universitate. Și de multe ori cei care vin și ne vizitează aici, care încep să ne cunoască, constată și sunt uite ce s-a întâmplat aici. De tot felul de aspecte. Acum aveam niște proiecte cu mediul privat, spre exemplu. Pe vreo jumătate de an, oameni, dar voi stați, eu credeam că la stat așa, sunteți lejer, voi mă sunați sâmbătă, eu sâmbătă eram liniștit înainte să lucrez cu tine pe proiect, știi? Acum toată sâmbătă mă ții, faci ședințe, trebuie... Na, băi, da, uite, trebuie să finalizăm, lasă că finalizăm noi când o fi. Și deci chiar și din acest punct de vedere au constatat că de fapt stai că nu-i cum credeau ei că profesorul universitar stă acolo liniștit el și weekendurile sunt libere, plecați în vacanță. Nu, avem activități, proiecte pe care sigur încercăm să le implementăm și atunci, inclusiv din acest punct de vedere, iată, e o imagine care de fapt nu reflecta realitatea. Eu nu vreau să creez o altă imagine, ci să prezint o realitate. Sigur, fiecare are și niște așteptări și colegii mei, studenții, au anumite așteptări. Nu îmi doresc să creez așteptări pe care nu le pot îndeplini, dar în același timp, da, vreau să ne motiveze aceste așteptări pentru a realiza cât mai multe dintre ele. În România, de multe ori, nu faci lucrurile pentru că s-ar putea să greșești, nu? Sau vei fi criticat pentru greșeala respectivă. Eu îmi propun să fac anumite lucruri, unele le voi reuși, altele nu voi reuși, dar când mă uit la ce reușesc, sper să fie îndeajuns de mulțumitor și pentru mine și pentru ceilalți. Da? Sigur că, dar, repet, la fel, greșeli vom face, da? Dar nu din rea credință, ci că sunt naturale. Suntem oameni și sunt naturale nu ne înlocuiește inteligența artificială, nu? Utilizăm și pe ea, trebuie să vedem oportunitățile care sunt, să le valorificăm, să învețe în continuu. Un mediu dinamic în care ne dezvoltăm. Da, și asta sper să ajute și Universitatea din Suceava, înțelegând acest dinamism, poate să depășească anumite universități care au o tradiție mai îndelungată, dar sunt și mai conservatoare. Și atunci dinamismul te poate ajuta să ajungi mai repede la un anumit obiectiv. Am mai putea vorbi ore în șir și îmi place foarte mult discuția pe care o avem, însă ajungem la final. Iar finalul îl voi face exact în maniera în care realizam în perioada licenței emisiunile Negustorul de Cuvinte. Mai exact, vă voi adresa întrebarea reprezentativă emisiunii. E o întrebare la care trebuie să răspundeți așa cum simțiți dumneavoastră, subiectivă. Ce este fericirea? Cred că fericirea este că atunci când te trezești dimineața, da, să privești, adică să te bucuri de faptul că te-ai trezit și de ceea ce urmează să faci, de ceea ce te înconjoară. Și asta am urmărit într-un fel și de multe ori deciziile pe care le-am luat, chiar dacă din punct de vedere material sunt de neînțeles, da? Au urmărit acest lucru, să simt că viața mea are sens, că ceea ce fac are sens și că aduc bucurie celorlalți.
Domnule rector, vă mulțumesc foarte mult pentru întreaga discuție. Mă bucur că v-am cunoscut altfel, că v-am văzut din mai multe perspective, inclusiv din cea de copil, de tânăr student, tânăr adult, până la cea în care ați ajuns astăzi de rector al unei universități aici în România, mai exact a Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Vă mulțumesc foarte mult! Și eu mulțumesc foarte mult și felicitări pentru activitate. Mulțumesc! Vă mulțumesc și dumneavoastră, cei care ne urmăriți de fiecare dată. Nu uitați să lăsați un comentariu și o distribuire tocmai pentru a conștientiza și a ne apropia ca imagine de realitatea universității și tot ceea ce fac cei implicați aici. Vă mulțumim!